La alegerile locale trecute, echipa PSD și-a luat un scor foarte prost. Nu numai că nu ați luat nicio măsură la nivel național, dar ați promovat în funcții pe oamenii care au fost la conducere și atunci, cum ar fi domnul Maricel Popa aici de față. Am promovat în funcție... L-ați ținut în funcția de președinte. În punctul meu de vedere, domnul Maricel Popa a fost unul dintre cei mai performanți președinți de consilii județene din România. Și nu o spun numai eu, o spun și primarii și foarte mulți eșeni. Niciodată la Iași nu au fost implementate și promovate atâtea proiecte, atât din bani de la bugetul de stat, cât și din bani europeni. Dar întotdeauna românii au dreptate. Au decis ca domnul Maricel Popa să nu mai fie președintele Consiliului Județean, dar tot românii au decis ca domnul Maricel Popa să fie senator. În spațiu public a apărut o informație cum că dumnealui s-a întâlnit și cu domnul Dragnea. Dumneavoastră cum o comentați? N-ați avut nicio ieșire pe această temă. Pentru că a fost o confuzie de nume, erau alt Maricel. Sunteți sigur? Nu m-am întâlnit cu domnul Dragnea, domnul. Nu, eu v-am răspuns. Ok. Și încă o întrebare. Care sunt proiectele PSD-ului pentru județul Iași? Că în ultima vreme nu se știu. Nu ați făcut nimic pentru Iași, doar vorbe în ultima vreme. Deci, concret, vă rog. În primul rând, îl rog pe domnul Maricel Popa să vă spună câte a făcut pentru Iași în ultimii 4 ani. Dumneavoastră, să spun. M-ați întrebat și m-a lăsat să răspund. Nu, cred că există un gentleman agreement între noi și dumneavoastră. A doilea rând, știu de promovarea legii cu a 8. Acum avem o promovare și ne-am și întâlnit un renumit profesor doctor din Iași să promovăm cu legea cu spitalul cu cardiologie. Cred că nu numai domnul Maricel Popa, dar toți parlamentarii, acum Iași și reprezentat și în administrația centrală, avem și pe domnul prefect și veți vedea. Eu ce aș dori să vă întreb pe dumneavoastră, dar fără să fiu răutăcios, este, spuneți-mi și mie, performanța administrativă din ultimile un an de zile, comparabilă cu performanța administrativă a domnului președinte Maricel Popa. Permiteți-mi să completez. La ora actuală, de 2 ani de zile, de 1 an și jumătate, se lucrează doar proiectele aduse de mine în Iași. La ora actuală, spuneți-mi un proiect adus de președintele Consiliului Județean sau de primarul Iașului. Nimic. Zero. Se lucrează pe proiectele care am lăsat în jur de 400 de milioane de euro și la anul, în acest an, de fapt, tot pe proiectele care le-am adus eu în 2019-2020. Vă mulțumesc. Știm că prin PNRR sunt prinse sumele atât pentru A7 cât și pentru A8. De asemenea, știm și cu toții realitatea, faptul că a mea mi se pare numai centura Bacăului, ca și autostradă, 16 km. O palmă dată, până la urmă, la noi toți politicieni. În acest moment au început și anul acesta încep lucrările la A7. Ce au insistat parlamentarii și nu numai de la Iași, în toată zona Moldovei, Partidului Social Democrat, când se va face din nou optimizarea PNRR-ului, pentru că, cum bine cunoașteți, am pierdut 2 miliarde. Absolut nicio sumă din PNRR să nu se ajusteze pe autostrăzile din Moldova. Ceea ce înseamnă, cred că, foarte mult. A fost primul lucru pe care mi l-au cerut toți parlamentarii din zonele Moldovei. Să nu cumva, prin această ajustare a celor 2 miliarde, să se taie vreo sumă de la autostrăzile A7 sau A8. Când vom ști exact sumele pentru autoritățile locale? Dacă nu vă supărați, se cunosc.